Hei, bună, sunt Ana și astăzi e timpul pentru un nou vlog. Și în acest vlog vreau să vă spun că o să-mi amestec un slime cu un clay, adică gen o să fie un butter slime. Și da, vreau să vă spun că îmi pare foarte rău că n-am mai postat de o săptămână, doar că a fost greu pentru că am dat evaluare la română și la matematică la școală și acum eu sunt la Timișoara, nu mai sunt la București sau la bunicii mei. Deci da, hai să-i dăm drumul la video. Da, și cam acesta e slime-ul din cutia asta. Și are super mulți clipici. O să-i spun glitter bomb, m-am inspirat de la o fată. Haideți să facem lumina așa. Gata, așa e mult mai bine. Da, și cam acesta e slime-ul. Are super mulți clipici. Da, și acesta e clay-ul. Este ca un fel de culoarea pielii, doar că mai deschisă. Da, e ca un fel de culoarea pielii. Ca și un alb, da, e mai deschis. E mai închis puțin la culoare. Da, și îmi place super mult, deci, auai. Oh gosh, o să întorc camera. Da. Da, și haideți să punem... Ups, acesta e un squishy și acesta e un squishy și acesta e un squishy. Am 4 squishy-uri aici. Da, e ok. Da, și haideți să amestecăm clay-ul. O, vai, mor de frică. Oh, boleu. Haideți să le amestecăm. Da, și cam acesta e culoarea lui. Acum, că l-am amestecat cu ăla mai deschis, nu știu. Da, se rupe mai ușor și nu-i prea butter. De fapt, e butter. Și e fain, îmi place. Da, și îmi place super mult cum a ieșit. E foarte drăguț. Și da, vă rog să mai lăsați idei de videouri, pentru că eu nu mai am idei și da, să-mi scrieți în comentarii la acest video dacă voi mai aveți idei de vloguri. Și da, cam acesta a fost videoul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu. Așa că, pa, pe data viitoare!